Arată că te-ai mișcat. Unde pula mea, că nu mă mișc. Stai. Gata. Dar pune capul mai în dreapta. Mai jos. Bă, mai jos. Gata. Hai, dă cu sarul. Ala mai mult a făcut poza. A? Ala mai mult a făcut poza. Mai fac una? Poți să respiri. Dacă nu vrei, lasă-ți, mai stai în altura. Bă, dar nu te mai mișca. Bă, cu aia, aici o treabă serioasă. 2-2. Uite-mi pula mea că mănânc bătaie. 5, băga mea pula mea. Să-ți bag pula când te-ai jucat cu ceva de nu te pozezi în țara goală. Bine de tot. În direct YouTube scrie pe el. Mai gândește cu de frumoasă e. 6-5. Frumoasa mea. Boss. Hai ca Victor. Hai cam Victor. Hai că-mi bag pula, nu dau ochelari, că nu mai